Hai, mă, că nu mă lasă lumea să stau. Să mă scarpin. Dar ce mă cu pulicii ăștia? Că nu scap odată de ei. Hai, nu vorbi despre flăcări. Unde-i telecomanda? Dă-mi telecomanda, că mi-ai luat-o. Mi-ai luat telecomanda, dă-mi-o. Deschide ușa să meargă. Deschide ușa să meargă. Nu vrea să meargă. Ba da, vrea să se aerisească. Hai, bă, hai, că mă duc afară. Să se face, să se pișe, dai drumul. Dai drumul, mă. E frică de tine la momentul ăsta. Păi hai, mă, că deschide ăsta ușa și ies. Păi dacă stai în ușă, nu te stai în pat pe dacă vrea să plece. Stai un pic, Hai, păi, mă, hai să scârâ și eu patul ăsta. Și o mă urc în cap. Poți să-i zici ușa, că văd că nu știu. Un francez a stat în mâini pe o frânghie suspendată între două telecabine. Hai, mă, că mă uit și eu pe geam. Cu șervețelele micelare de la Nivea. Descoperă experiența superioară Whirlpool la Mă să mă scarpin și un pic. la mașinile de spălat rufe și uscătoarele Whirlpool. Hai, mă, că se uită ăsta la mine. Hai, mă, închide camera. 199 lei. Să mă uit și eu pe geam. Când se bănuiesc, iată ce fac Uite, mă, că mă filmează ăsta, tâmpitul. Sunt foarte culturală, găsesc oamenii fără prieteni. Hai, mă, că mă duc scarpin și o scap de poecii ăștia. O să cumpărăm